pentru că sunt operat și aparent exercițiile fizice pentru mine sunt puțin mai dificile acum, mai ales că stau în baza degetelor. Trebuie să inventez chestii indiferent că fac partea inferioară sau partea superioară. Și atunci am inventat o chestie pentru că nu pot să strâng foarte bine de gripurile pentru picioare. Și am ales să-mi inventez ceva, chiar din echipamentul de Scandemerg, pe care l-am băgat aici și am făcut un fel de centură. Vin cu el pe aici, îl strâng și tot ce fac e să mă apăs cu partea pălmii pe el, întrucât, operația mea fiind în degete, îmi opresc sângele chiar din plagă de aici, de dedesubtul răniș, ceea ce înseamnă că de fapt sângele de aici nu poate să intre în presiune în vârful degetelor mele, ceea ce înseamnă că nu afectează absolut nimic. Și atunci e super bună chestia asta, chiar mă ajută extrem de mult și chiar am văzut că dacă mă apăs cum trebuie, lucrează excelent, ia uitați. Deci, nici măcar nu trebuie greutate mare, este vorba doar de a pune cât mai multă tensiune. Însă o chestie foarte, foarte tare și interesantă e faptul că îmi închide partea superioară a picioarelor, chiar de unde încep, și îmi oferă mult mai mult pump pe partea asta. Vedeți? Pe quadriceps în sine. Și genial, rupere!